Știi vorba aia că peștele se împute de la cap și frigul te ia de la picioare? Sunt Dan de la dandana.ro și dacă vrei să vezi și alte produse testate pe bune, lasă-mi un follow. Astăzi nu o să-ți arăt cum să tai capul la pește să nu se strice, o să-ți arăt cum să-ți aperi picioarele de frig. Pentru picioarele tale găsești pe dandana.ro branțuri încălzite pe mai multe măsuri sau încălzitoare degete-picioare. Se activează în 2-3 minute după ce le-ai scos din ambalaj, ajung până la 55 de grade Celsius și rezistă până la aproape 9 ore. Pentru urgentarea reacției chimice, după ce le-a scos din ambalaj, agitați-le un pic. Branțurile se așează direct pe talpa bocancului. Încălzitoarele degete-picioare le lipești pe partea inferioară a tălpii piciorului. Sunt perfecte pentru sporturile de iarnă și pentru alte activități în aer liber. Na, că Dumnezeu nu doarme! Sunt perfecte pentru sporturile de iarnă și alte activități în aer liber. Lasă-mi în comentarii tu unde le-ai folosit.